Bine ați venit la Highway to Space, sunt Dan Profir și în episodul de astăzi avem onoarea de a le avea alături de noi pe un colos al lumii academice, profesorul dr. Titi Paraschiv, prorector al Universității Titu Maiorescu din București. Cu o carieră remarcabilă în domeniile matematicii și fizicii, profesorul Paraschiv ne va călăuzi printr-o călătorie fascinantă prin conceptul de continuitate de la bazele matematicii, unde ideea de limite și funcții netede a modelat gândirea umană, până la fizica cuantică, un univers plin de paradoxuri și discontinuități aparente. De ce este continuitatea atât de fundamentală în știință și cum o reconciliem cu natura discretă a realității cuantice? Să începem explorarea. Domnule profesor, vă mulțumesc foarte mult că ați acceptat invitația noastră de a fi în studio cu noi astăzi. Bine v-am găsit și vă mulțumesc pentru invitație. Cum ați defini în termeni accesibili conceptul de continuitate în matematică și de ce a fost fundamental pentru dezvoltarea calculului infinitezimal? Ipoteza continuității a fost importantă încă de la definirea matematicii și a calculului diferențial, pentru că ea reprezintă ipoteza de bază a întregii matematici clasice și anume ipoteza că funcțiile pe care le modelăm sunt funcții continue și derivabile. Din acest punct de vedere a putut fi introdus un nou concept și anume trecerea de la variațiile care sunt variații fizice și care sunt măsurabile, la conceptul matematic de diferențiabilitate, care este un concept care nu are o reprezentare în lumea reală. Matematica, odată cu calculul diferențial, a putut să fie utilizată în studiul fizicii, biologiei, chimiei și în studiul timpului. În fizica clasică, continuitatea pare a fi o regulă universală. În ce măsură reflectă aceasta realitatea sau este doar o aproximare utilă? Când vorbim de continuitate în matematică și filozofie, nu este nicio aproximare, pentru că din acest punct de vedere continuitatea este o axiomă, deci nu trebuie demonstrat. Când vorbim despre aplicații ale matematicii în lumea reală, în inginerie, în arhitectură sau în biologie sau în chimie, este nevoie să definim continuitatea în raport de realitate. Pentru că adevărul realității este altceva decât adevărul absolut care este în matematică și filozofie. Continuitatea în fizică și biologie este definită în raport de două alte concepte și anume conceptul de stabilitate și variabilitate. Cât este stabilitate și cât este variabilitate în viața noastră, a unei persoane, a unui om, a unei ființe, a unei plante. Cât este stabilitate și variabilitate și cât de exemplu, din sămânța din care se naște planta și care dă continuitate informației care este inclusă în sămânță și care se transmite la plantă, cât este continuitate și cât este stabilitate. Relația aceasta este cea care definește conceptul de continuitate în timp. Cum schimbă mecanica cuantică perspectiva asupra continuității, având în vedere cuantizarea energiei și proprietăților particulelor? Fizica cuantică introduce un nou concept și răstoarnă cu totul ipoteza continuității din fizica clasică, pentru că ipoteza continuității nu mai este valabilă în fizica cuantică, unde timpul, energia, spațiul sunt digitale. Adică dacă în fizica clasică avem o funcție continuă, în fizica cuantică avem funcțiile sunt granulare. Adică există o limită inferioară peste care nu se poate trece. Putem să împărțim timpul, să împărțim energia în bucăți din ce în ce mai mici, dar există o limită care este limita determinată de Planck și care se numește constanta lui Planck și care reprezintă o cuantă, de aceea și fizica este cuantică. Deci
Dacă în fizica clasică avem de a face cu funcții continue, în fizica cuantică avem de a face cu funcții granulare. Există salturi sau discontinuități în natură care contrazic ideea de continuitate sau totul poate fi integrat într-un cadru coerent? Relația dintre continuitate și discontinuitate capătă diverse forme în raport de domeniul la care ne referim. În matematică avem axiome. De aceea putem să vorbim de axiomatizarea matematicii, axiomatizarea informaticii, axiomatizarea fizicii. Când vorbim despre axiomatizare, vorbim de niște legi care nu trebuie demonstrate. Atunci când vorbim despre viața reală, atunci lucrurile se modifică pentru că avem de a face cu postulate care sunt valabile doar în domenii distincte, în fizică, în chimie sau în biologie. Din acest punct de vedere, vorbim de continuitate și discontinuitate în domeniul social, cum ar fi acumulările cantitative și revoluții. Revoluția reprezintă o discontinuitate. Când vorbim de discontinuitate din perspectivă informațională, vorbim despre rupturi, despre fracturi care întotdeauna conduc la modificări fundamentale în ceea ce privește entropia sistemului înainte și după fractură. De aceea, din acest punct de vedere, revoluțiile reprezintă niște discontinuități, adică ele funcționează întotdeauna ca niște fracturi care conduc la cheltuială de resurse. Orice revoluție conduce la cheltuială de resurse. De aceea, din punct de vedere științific, realizările care se pot face, acumulările care se pot face pas cu pas sunt mult mai profitabile din punct de vedere energetic decât revoluțiile. Cum se manifestă continuitatea în structura spațiului timpului din relativitatea generală și ce legătură are cu gravitația? Relativitatea generală pornește sau stabilește continuitatea timpului și spațiului. Relativitatea generală nu contrazice principiul continuității, ci pornește de la ipoteza că nu spațiul și timpul sunt constante universale, ci ele sunt elastice. Există o altă constantă universală care este viteza luminii. Pornind de la viteza luminii ca ipoteză fundamentală a fizicii cuantice, se reconsideră spațiul și timpul în raport de viteza luminii și concluzia este că atât spațiul cât și timpul sunt elastice, adică ele se pot modifica, își modifică dimensiunile în raport de gravitație și în raport de viteză. Din acest punct de vedere, fizica gravitației, sau teoria gravitației, teoria relativității generale, stabilește un lucru important și anume că nu există simultaneitate. Conceptul de simultaneitate nu se poate realiza pentru faptul că viteza este constantă și nu timpul este o constantă. Aceasta este ideea formidabilă a lui Einstein, care vine după o altă idee formidabilă, după mai multe sute de ani, a lui Isaac Newton, care stabilește o altă constantă pentru fizica clasică, care nu este spațiul și viteza, ci este accelerația. Ce rol joacă noțiunea de continuitate în teoria câmpurilor cuantice, unde particulele sunt, să spunem așa, niște excitații ale unui câmp continuu? În fizica cuantică avem de a face, de fapt, cu două fizici. Una care se numește mecanica corpusculară și cealaltă mecanica ondulatorie. Fizica corpusculară și fizica ondulatorie. În conformitate cu principiile lui Heidelberg și al lui Schrödinger,
realitatea nu există ca atare, ci avem doar posibilitatea care este stabilită de către fizica undulatorii. Adică realitatea reprezintă o posibilitate. Nu putem determina cu precizie poziția și impulsul unei particule. Cu cât determinăm cu mai multă precizie impulsul particulei, cu atât știm mai puține despre poziția sa și invers. Din acest punct de vedere, realitatea este construită de către observator. Observatorul nu numai că face parte din procesul de observație, ci construiește realitatea. Și anume, spre deosebire de fizica clasică, în care observatorul este obiectiv și care stabilește relațiile obiective între particule, în fizica cuantică avem de-a face cu cel care construiește realitatea. Odată, printr-un mijloc direct, implicit sau explicit așezați, observatorul observă cu mai multă atenție o particulă fundamentală, aceasta colapsează din undă în particulă, adică devine realitate. Din acest punct de vedere, putem spune că fiecare în fizica cuantică, are realitatea lui. Exact. Cum putem reconcilia natura discretă a cuanticii cu aparența de continuitate la scară macroscopică? Relația dintre continuitate și discontinuitate în fizica cuantică este o chestiune legată de rezoluție. Cu cât rezoluția este mai mare, cu atât vedem că lumea este construită digital, adică este construită din bucăți, din particule care se așează și care produc realitatea. La nivel macroscopic, toți acești pixeli nu se văd, ci avem de-a face cu fenomenul de continuitate. Atât una cât și cealaltă sunt adevărate într-un anumit cadru, într-un anumit sistem de raportare. Dar dacă vrem să realizăm o teorie unitară, ele sunt ireconciliabile în acest moment și trebuie găsite, ori una este falsă, ori cealaltă adevărată sau invers, ori o nouă teorie le poate unifica pe amândouă. Fantastic! Domnule profesor, în domeniul emergent al gravitației cuantice, cum este abordată ideea de continuitate a spațiului și timpului? Matematicienii sunt întotdeauna interesați de elementele de margine, de elementele dacă o teoremă este adevărată, dacă ea este adevărată în toate situațiile, și matematicienii caută la extreme o soluție în care teorema respectivă să nu fie adevărată. Atunci când aceasta este adevărată, oricare ar fi X aparține lui R, de exemplu, teorema este validă și este validată. Din acest punct de vedere, relația sau continuitatea dintre spațiu și timp este determinată de gravitație. Gravitația este rezultatul deformării spațiului de către materie. Cu cât materia este concentrată și avem gravitația este mai mare, cu atât spațiul este mai deformat. Din această perspectivă, conceptul de dreapta care unește două puncte, în această perspectivă a curbării spațiului, nu dreapta unește cele două puncte, ci avem acea curbă care se desfășoară după spațiul care este drept. De aceea, faptul că toate corpurile au mișcare de rotație și mișcare de revoluție, toate aceste corpuri sunt de fapt din perspectiva realității din punctul respectiv, ele sunt în linie dreaptă. Pentru că atât cât se rotește, atât și cade. Din acest punct de vedere putem explica de ce corpurile se învârt în jurul unui alt corp și nu colapsează niciodată. Problemă importantă
Absolut. din punctul acesta de vedere, pentru că noi de obicei știm că gravitația este cea care atrage corpurile, dar nu avem explicația faptului că această atracție a corpurilor este și ea rezolvată, în sensul că există o altă forță care depărtează corpurile astfel încât ele să-și păstreze o anumită poziție relativ constantă. Și acest lucru este dat de deformarea spațiului. Și este de fapt, ca să ne uităm la un aspect practic, este de fapt ce se întâmplă cu stațiile spațiale în orbite geostaționare. De fapt, ele nu sunt staționare, ele merg cu o viteză de peste 28.000 de km pe oră, ele sunt în cădere liberă, dar, datorită legii pe care tocmai ați evocat-o, nu cad niciodată. Da. Care sunt cele mai fascinante implicații filozofice ale continuității și discontinuității în înțelegerea realității noastre? Una dintre ideile fascinante de ordin filozofic la care ne poate conduce conceptul de continuitate îl reprezintă ireversibilitatea timpului. Timpul clasic despre care vorbim are un sens care este stabilit foarte clar de legile cauzalității, și anume timpul trece din trecut prin prezent și în viitor. Din această perspectivă, prezentul nu există, pentru că el este doar o clipă care se transformă în trecut în fiecare moment, da, determinat de un delta X care este calculat prin calcul diferențial. Cu toate acestea, viața noastră este un paradox, pentru că este un permanent prezent și în afara prezentului nu avem decât trecutul, adică amintirile, și avem elementele pe care ni le proiectăm pentru viitor, care sunt de asemenea virtuale, care sunt elementele de voință, ce vrem să facem în viitor. Din acest punct de vedere, continuitatea este elementul care se realizează ca un punct de inflexiune în creierul nostru, adică continuitatea între trecut, prezent și viitor, și care pe axa timpului merge dinspre trecut, adică dinspre Big Bang, momentul inițial al Universului, iar la capătul celălalt este tot începutul. Acesta este paradoxul axei timpului, pentru că dacă am merge pe axa timpului până la capătul firului, am găsit elementele care au apărut imediat după Big Bang. Deci atât la început cât și la sfârșit avem de-a face cu început. Deci viața este un perpetu început. Viața este un perpetu început, adică din punctul acesta de vedere putem spune că moartea nu este moarte, ci este o trecere, iar nașterea nu este o naștere, ci este o renaștere. Domnule profesor, pentru tinerii pasionați de știință, de ce ar trebui să le pese de continuitate și cum ne ajută acest concept să înțelegem mai bine universul în care trăim? Conceptul de continuitate se manifestă în toate domeniile, inclusiv în domeniul moral, inclusiv în domeniul schimbului de generații. Din acest punct de vedere al schimbului și al continuității între generații, este un lucru fundamental al speciei noastre. Pentru că, spre deosebire de toate celelalte specii, specia noastră, odată cu apariția neocortexului și a raționalității, adică cu apariția conceptului de eu, adică de așezare a creierului nostru, a eului nostru, pe axa timpului, ca procesator subiectiv de informație, specia noastră a căpătat o calitate nouă, și anume a căpătat calitatea de sumativă, adică cumulativă, de a acumula, de a conduce de a prelua tot ceea ce au făcut generațiile anterioare și de a porni de acolo mai departe, pe o axă deschisă, adică spre deosebire de toate celelalte specii care evoluează într-un cadru închis. Odată cu apariția neocortexului apare un nou tip de evoluție care este spectaculos, și anume evoluția de tip cultural.
Evoluția de tip cultural deschide calea către subiectivitatea așezată într-un spațiu cumulativ, adică noi preluăm o mare parte din realizările anterioare și mergem mai departe. Adică folosim obiecte, suntem singura specie care folosește obiecte pe care nu le-a creat. Și acest lucru creează ideea de tehnologie. Tehnologia este cea care ne-a adus aici, dar tehnologia este creată tocmai de creierul care are un eu, creierul care poate să spună imperativ: eu gândesc, eu iubesc, eu trăiesc. Nicio altă specie nu are calitatea de eu pe care o are ființa umană. De aceea, continuitatea este fundamentală pentru specia noastră, că este cea care ne-a condus aici. Și care ne va ghida și în viitor. Și în viitor. Exact. Astfel am ajuns la capătul călătoriei noastre, o călătorie de la certitudinile netede ale matematicii pure, prin misterele fizicii cuantice, până la frontierele cunoașterii umane. Domnule profesor dr. Titi Paraschiv, vă mulțumim pentru că ne-ați deschis ferestrele către idei care modelează universul nostru. Continuitatea nu este doar un concept abstract, este o cheie către înțelegerea profunzimii realității. Spre deosebire de oamenii de știință de acum 200 de ani, care aveau foarte multe certitudini, oamenii de știință de astăzi au mult mai puține certitudini și mult mai multe cunoștințe. De aceea pot să afirm că certitudinile de altă dată se transformă în rezultate parțiale sau relative. Sentimentul, sau dacă vreți, continuitatea din acest punct de vedere, caracterul cumulativ, este dată de non-contradicțiile din punct de vedere al cunoașterii. Adică tot ceea ce a făcut Isaac Newton este adevărat, chiar și în condițiile perspectivei teoriei lui Einstein. Dar precizia sau rezultatele lui Newton sunt adevărate într-un anumit cadru clar definit. De aceea, elementele de care ați vorbit dumneavoastră, referitoare la certitudini în materie de continuitate, mă conduc la ideea că certitudinile de altă dată devin astăzi elemente de probabilitate. Adică creierul nostru nu funcționează după legile cauzalității clare, da și nu, adevărat și fals. Între adevărat și fals există o funcție continuă și această funcție continuă se poate exprima în termeni matematici doar prin intermediul probabilității. Creierul nostru funcționează mai repede după teorema lui Bayes, adică își crește probabilitatea de a observa corect și cu precizie un fenomen pe măsura datelor pe care le primește prin sistemul senzorial. Din acest punct de vedere, avem o limită, și anume această limită pe care o avem datorită sistemului senzorial, adică avem doar 5 ferestre prin care noi privim realitatea și suntem sclavii acestui sistem. Probabil, dacă știința de până astăzi a adus foarte multe îmbunătățiri ale creșterii fidelității celor 5 simțuri, aparate de auz, de vedere și așa mai departe, de vedere pe timp de noapte, așa, probabil că în viitorul foarte apropiat vor exista și elemente de augmentare în care să se inventeze noi sisteme de preluare de informații din mediul exterior, adică să apară noi simțuri cu care omul să fie augmentat. Și acest lucru ne poate conduce la creșterea preciziei noastre în a înțelege universul în care trăim. Fascinant, fascinant. Domnule profesor, vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru bogăția informațiilor pe care ni le-ați oferit astăzi. Pentru followerii noștri, rețineți, fiecare descoperire științifică, fiecare ecuație, fiecare paradox este o poveste care așteaptă să fie spusă.
Până data viitoare, rămâneți curioși față de știință și amintiți-vă, explorarea este o călătorie fără sfârșit. Aceasta a fost Highway to Space. Keep looking up! Hei, visător de stele, sunt Dan Profir, în direct pe Highway to Space, gata să vă inspir. Prindeți-vă bine, pornim spre infinit, prin cosmosul vast, acum vei fi uimit, de pe întinsul pământ până în cerul tihnit. Highway to Space e un vis nesfârșit. Astronauți cu toții să zburăm spre stele, alte universuri ne așteaptă și ele. Pasiunea ne poartă, ani lumină distanță, pornim în aventură, mereu cu speranță. Highway to Space, vino în călătorie, Cu povești nespuse și vise în armonie. Viitorul e aproape, strălucim peste noapte. Highway to Space, inima să ne poarte. Podcastul dă voce planetelor vii, cu știință și artă, fără ziduri pustii. De pe lună pe Marte, mereu în mișcare, mistere dezlegăm cu a inimii chemare. Savanți, artiști și poeții, cu toți împreună, Vis în ziua de mâine, cu idei la îndemână. Episodul deschide un drum curajos, zburăm împreună cu gând luminos. Highway to Space, Highway to Space, vino în călătorie, Highway to Space, cu povești nespuse și vise în armonie. Viitorul e aproape, Strălucim peste noapte. pe Highway to Space, Inima să ne poarte. viitorul ne cheamă spre lumi neîngrădite, galaxiile le așteaptă abia întrezărite. Spre stele vom merge dincolo de gând, alătură-te nouă la visul cel blând. Aventura începe, trezește-te acum. Pe Highway to Space să pornim la drum. Highway to Space, to Space, vino în călătorie. Highway to Space, cu povești nespuse și vise în armonie. Viitorul e aproape, strălucim peste noapte, pe Highway to Space, inima să ne poarte.